Acest proiect este realizat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului, Departamentul Românilor de Pretutindeni. Conținutul acestui material nu reprezintă poziția oficială a Secretariatului General al Guvernului, Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Bună seara și bine ați venit la Centrul Cultural La Tierra Tracia din El Ejido, Spania, gazda activităților și seriilor educativ-culturale desfășurate în cadrul programului Citește Românește, Gândește Românește, Trăiește și Simte Românește. Sunt Ami Garcia și în această seară vă vom prezenta o seară de lectură online, o întâlnire cu scriitori și operele lor la Centrul Cultural La Tierra Tracia. Asociación Sociocultural Romanati reprezintă un reper cultural identitar pentru comunitatea românilor din Andalusia, Spania, care promovează cercetarea, cunoașterea și popularizarea patrimoniului cultural, istoric, etnografic și spiritual al rezidenților români. Diversitatea prin identitate, continuitate socioculturală, facilitează schimbările culturale, dialogul social între românii din provincie și integrarea acestora fără a-și uita originile. Centrul Cultural La Tierra Tracia adună într-un singur loc o bibliotecă, El Libro Romano, o sală de expoziție de pictură, etnografie, folclor, gastronomie, costume populare, ceramică, artizanat, librărie cu carte românească, ateliere, creație și așezători, limba română și lectură pentru copii. Proiectele socioculturale Citește Românește, Gândește Românește, Trăiește și Simte Românește și cultura populară și meșteșugurile tradiționale, punți de legătură pentru românii din Andalusia, inițiate încă din anul 2018, s-au realizat prin participarea la diverse târguri de carte, evenimente, prezentări, dar și prin seria de întâlniri săptămânale interculturale, Noce Tematica Intercultural. Necesitatea proiectului derivă din faptul că Centrul Cultural La Tierra Tracia din El Ejido, provincia Andalusia, este singurul centru cultural activ din această regiune, Spania. Peste 50 de evenimente culturale, educaționale și sociale realizate în ultimul an, iar prin activitățile sale s-a coagulat comunitatea românească din zonă și aceasta a devenit un punct de referință în relațiile intracomunitare, cât și cu publicul spaniol. Datorită pandemiei COVID-19, ce a afectat direct majoritatea activităților socioculturale la nivel mondial, necesitatea dezvoltării și sprijinirii Centrului Cultural ca și reper cultural identitar al comunității românești, asigurarea continuităților, activității din aceasta, precum și extinderea lor în mediul online, reprezintă un sprijin cert pentru toți românii din Spania, sunt un mod concret în păstrarea și firmarea identității, promovarea la nivel european a imaginii României și a valorilor ei, precum și întărirea legăturilor dintre România și Spania. Seară de lectură online, întâlnire cu scriitori, artiști români și cărțile lor. Limba este un element cheie în păstrarea identității culturale, ce reprezintă un drept incontestabil. Problema păstrării identității culturale, lingvistice, în limba maternă este un subiect atent observat la nivel internațional. În ultimii ani am asistat la un fenomen accentuat de migrație, fapt ce a determinat statul român să pună un accent deosebit în ceea ce privește păstrarea identității lingvistice în rândul tinerei generații. Majoritatea românilor stabiliți temporar sau definitiv în străinătate sunt bine integrați în noua societate, constatându-se în acest sens o pierdere a legăturilor tinerelor generații cu țara mamă, inclusiv în ceea ce privește utilizarea limbii materne. Un rol important în păstrarea identității culturale le au scriitorii și artiștii care prin operele lor reușesc să consolideze identitatea comunităților românești din afara granițelor, prin perpetuarea și cunoașterea limbii materne. Vă invităm la Ceasul Poeților. Recital de poezie. Sandu Tarsia, Valentin Leahu, Adrian Cidu, Ioana Dâmbean, Valeria Bilț, George Aslasos, Alexandra Mihalcea. O emisiune Info Art sub egida Direcția Nouă realizată de Adrian Suciu. Echipa tehnică: Cristina Berinde. Partenerii serii Boema Nouă și Observator TV.
De la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria. Îmi e dor de tine, Doamne, ca de o fată. Se îmbracă Dumnezeu în câte o fată, ca la întrupare din Fecioara Maică. Și chiar dacă fata acum nu e fecioară, tot din a cărnii taină, iată, Duhul Sfânt însuși, neîntinat din tine, se arată celor care au ochi ca să vadă pe Hristos care iasă din mormântul cel de piatră, ca din Fecioara îmbrăcată în Sfântul Duh, prin care cel de sus, din cer a opețit, mireasă pe Maria de demult, rămânând Dumnezeu tot bărbat, cum a și spus. Văzând situația nou creată, cum să nu-mi fie dor de tine, Doamne, ca de o fată, bine știind că și reciproca e acum adevărată. Taina Mariei. A rămas Fecioara însărcinată, deși Iosif nu a atins-o niciodată. El fiind un om drept, se înțelege, iar ei fiind doar logodiți după lege, la iudei nefiind așa răspândite pe atunci păcatele care au potopit acum pe creștini. Căci în Scriptură era clar prevăzut un paragraf cu ce este de făcut în caz de păcat. Fecioara trebuia ucisă cu pietre ca orice altă fată care în acest fel greșește, femeia prinsă în adulter nefăcând excepție. Dar Maria i-a spus lui Iosif un secret, că la ea a venit un înger ceresc, pe numele său de Arhanghel Gabriel, adică bărbatul lui Dumnezeu, mai simplu spus pe românește, cum se tâlcuiește cuvântul din evreiește, ca să înțelegem că era un înger viril, cel despre care tocmai povestim, coborând din senin acum, fără de veste, ca să-i aducă Mariei de sus o veste, că anume ea va rămâne însărcinată după veste, de însuși Dumnezeu ca într-o poveste mai adevărată decât tot ceea ce în lume este și nu poate să fie căci mereu tot trece, pe când taina Mariei rămâne aceeași mereu și mereu se tot adâncește, iar misterul din ea încă și acum sporește, căci timpul nu o îmbătrânește. Pântecele Mariei creștea rotund. Și cu toate acestea Iosif se îndoia profund, umblând încovoiat pe acest nou drum de tot ceea ce fusese sigur până în ajun, de bărbăția sa, când pe bărbatul ceresc parcă îl concura, de cinstea Mariei, logodnica sa, de legea divină în care credea. Iosif era în vârstă acum și decât Maria cu mult mai bătrân, sprijinindu-se în toiagul său din când în când. Întrebări fără răspuns răsăriseră în inima sa, când el, ca un semn de întrebare înconvoia, peste întrebările lumii stătea plecat. Dar când și el a primit în vis de la înger, de la înger un semn într-un vis, nu i-a mai rămas decât un singur punct fix, de care s-a prins acum bărbătește, simțind cum în sufletul său speranța i-ar crește. Nu poți să crezi în Dumnezeu dacă nu crești în fata pe care o iubești. Și a spus acum decis bătrânul Iosif, căutând să fie cât mai smerit, privind la Maria de o vârstă acum cu feciorii săi cei mai răsăriți, care o priveau toți pe furiș, cu sentimente probabil ambivalente, dacă nu unii dintre ei și mult mai concreti. Și chiar dacă universul său stătea să cadă, prăvălindu-se în hău ca o șaradă, ceea ce răsărea în cordul și sufletul său ca un soare ce iasă dimineața din mare, era mai lat decât lumea și mai înalt și mult mai adevărat, părând că ajunge chiar până la tronul pe care Dumnezeu stătea așezat, așa cum în pântecele Mariei Fecioresc, deja Hristos avea jilțul său regesc, pe care și numai din acest motiv, bătrânul evreu, sprijinit în toiag, nu se mai putea odihni ca altădată pe prag. Dar ca un om ce era de fel, Iosif avea drept și la îndoieli. E adevărat. Și-a mintit, bătrânul gata să dea 2 pași înapoi, ca și Adam de mult, tocmai aici a greșit, de șarpe și de Eva lăsându-se păcălit, vina pe Dumnezeu, dând până la sfârșit femeia pe care mi-ai dat-o, ea mi-a ispitit. Dar poate că acum Dumnezeu și-a zis dreptul Iosif în sufletul său, a făcut o altă femeie mai bună decât cea din Eden, una pe chiar Dumnezeu ceresc, chiar nu doar șarpele din raiul pământesc, o iubește acum bărbătește, adică tocmai ca el, bătrânul Iosif, ce seamănă leit cu moș nicăieri la chip. Taina Mariei.
Familia Sfântă. O baltă de lumină s-a revărsat de sus. În ea făcea băiță pentru prima oară chiar Iisus. Acum, un simplu și dezbrăcat prunc pe care Maria îl spăla la fund. Era și Iosif, prin prejur prevrind, la toate acestea cu un ochi dur, de moș, totuși în inimă duios. Dar era de ajuns, că simția că trăise în zadar până atunci, dacă urma să crească la bătrânețe un prunc, un copil ce nu era al lui, alături de al 6 din Scripturi, despre care însă era sigur că toți poartă genele lui. S-ar fi supărat Iosif poate și mai mult, dacă Maria nu i-ar fi spus că e și el doar tot un prunc. Dacă nu vede că Iisus al ei face minuni și drăcovenii ca orice alt copil. Maria a terminat atunci să-l spele pe Iisus la fund și luă în brațe acum să-l pună iar la el sân, spre care Iosif privea cu jind și uneori încă chiorâș câte puțin. Apoi, fiindcă era seară și era cam obosit, zâmbi și Iosif într-un sfârșit. Căci chiar crezu într-un sfârșit tot ce de la Maria a auzit înainte de a dormi și el acum, întocmai ca un simplu prunc. Maria, numai ea știa mai mult. Și despre Iosif, veteran deja și chiar bătrân, și despre Iisus, încă un necop prunc, iar balanța în mâna ei acum era între ei, precum va fi și crucea lui Iisus pe umeri când către Golgota singur Domnul a pășit, căci de aceea el a sub cu atâta sârg și lacom al Mariei sân, și drept și stâng. Vorbesc cu tine în gând mereu și spun cam tot ce simt eu, ce cuget, ce sper, ce cred, chiar dacă nu întotdeauna mă auzi și mă înțelegi. Dar mult mă bucur când totuși mă aprobi, smerită cum te port întotdeauna în gând, că nu mai contrazici aici în niciun rând. E acum atât de minunat, ca ziua toată să mi-o petrec în har, mai ales că dacă ochii închid, în minte deodată mi-apar ca preotul ce intră cu darurile sfinte în altar, cum intri tu și tu în mintea mea, ca să liturghisești în ea, iar eu să mă închine vlavios aici, la tine, ca la o icoană cu picioare lungi, în inimă făcându-ți merit și mic, și mătănii uneori schițând, amplu până la pământ. De aceea poate acum încă mult mă tem ca să disip ochii să te văd, dar nu ca pe Maria Regină peste îngeri tronând în cerul unde eu doar cu gândul ajung, ci aspră, condamnând la neființă toate visurile prin care în mintea mea ai prins ființă. Mirabila ființă. Am bătut timid la ușă. Ușa ta, sau poate încă, ușa ființei de dincolo de ființă. Cu ieșire la marea cea mare și la toate celelalte mări interioare, pe care pescărușii lui Dumnezeu plutesc în neștire, se rotesc în plutire și se lasă în brize stropiți de apă cu sare. Pescărușii aceia atunci îmi vorbeau despre tine. N-am dat cu buzduganul, deși l-aveam la îndemână. Nu am bătut cu pumnul în masă, nu am strigat către tine, nu am lovit cu piciorul, ci ușor am atins doar zăvorul, cum știam că face și Domnul. El mi-a șoptit cel dintâi ceva despre tine. Mi-ai răspuns atunci grăbită de după ușă. Ocupat. Closed, mi-ai spus. Apoi iritată, nervoasă, văzându-mă deodată în fața ta blocat. Cum știam foarte puțin englezește, abia într-un târziu am înțeles, nu doar cele ce-mi grești, ci și etimologii magnum romanie, că de aici provine cuvântul nostru closet. Ai tras repede apa, confirmându-mă indirect. După noi potopul, sau tu încă n-ai înțeles? Continui mai departe să-mi spui doar prin semne ca unui surd și mut când pui peste ușă jăvorul și îmi zici apoi ferm și solemn, ușa fiind încuiată cu cheie și broască, să nu mai bat aici niciodată. Ce, nu vezi? Ai strigat mai departe la mine răstită, deși rămâneam calm. Că aici este doar o privată? Ce nu știi, m-ai făcut să înțeleg imediat că noi chiar și aici am intrat în economia de piață? Nici Hristos, care a scos ca un zălud zărafii din templu mai de mult, n-are ce să caute aici, așa loser, cum s-a și dovedit, când cei ce credeau în unul Dumnezeu l-au spânzurat, atunci grăbit pe lemn. N-am văzut, n-am știut și încă nu înțeleg nimic. Sunt timid, sunt năuc, sunt miop și extatic sunt ades, mai ales când văd pescăruși încă vii, nu ca acela din piesa lui Cehov,
pe care cred că o știi. Și mai grav decât toate este că după tot ce s-a întâmplat, nu am încetat să te iubesc imediat, ca un șarpe pe care l-ai ucis sub călcâi dimineața la oaltă cu florile pe care le-ai strivit pe cale, iar pe înserat, când revii pe potecă obosit, vezi cum încă mai mișcă din trupul său lung, ca trupul lui Iisus pe cruce răstignit și acum frânt în cuie cu sânge bine încleiate prins. Mi-a culpa continui să-mi fac. Nu am știut că la tine, după ușă, este o budă și că deasupra ei sta plecat un bărbat în cel mai intim act. Aveam alte nevoi. Aveam certitudini despre ziua aceea de apoi. Am văzut pescăruși rotindu-se în neștire peste marea din sufletul meu. Aveam sete de ființă și foame de Dumnezeu. Dar nimic din toate acestea nu are pentru tine vreo însemnătate. Iar puținătatea mea te încurcă, cum văd, cel mai tare. Ai ieșit atunci din situație grăbită. M-ai privit cu ură și m-ai dat afară, cu cei fără de lege m-ai socotit, și așa lucrurile mele au ajuns acum, în sfârșit, la sfârșit. Amintiri din viața mea și a ta. Te iubesc că nu mă văd, Doamna mea cu presință stare. Te iubesc în clipa care moare, mai aproape decât viața tristă. Ești un suflet trist care există într-un suflet fără de păcat. Ești iubirea mea, rea, dar și bună, într-o seară care nu era când eu te-am sărutat. Într-o seară, eu, iubită dragă, te-am avut în gânduri înșirat. Tu, iubirea mea, cum nimeni n-are o iubire cu adevărat. Și aplauze. E voie să aplaudați. Ca o dragoste mare. Să scriem un poem despre uitare. Să nu se uite gândul despre viață. Apoi să scriem un poem de piață, unde nu e mai nimeni fericit. Care-i viața? Dar ce-i viața? Care ne tot arunca în noroi. Se tot încearcă ea cu pomii goi, care se umplu în primăvară și apoi se umplu iar de fericire, an de an, când viața este plină de venin. Aș vrea mereu să stau la masa asta plină de iubire și de vin. Știi, iubito, am cea mai frumoasă viață, viața mea lângă tine. Beau cea mai bună apă, apă din palmele tale. Am cel mai fierbinte foc, focul din inima mea, aprins pentru tine. Visele mele trăiesc pentru iubirea ta, iubito, pentru oful tău, oftat pentru mine. Păsul tău apăsat pentru inima mea, dorul de tine, iubito. Sta zelog în inima mea, strengară. Te iubesc în fiecare clipă, iubito, ca un ceas, de cu zori până în seară. Apoi mă trezesc, tot cu tine în gând, cu inima ta, cu viața mea lângă tine. Cu setea de viață din inima ta, cu fericirea mea lângă sufletul tău, aceeași fericire ce mereu mă înfioară, de cu zori până în seară. Orașul e pustiu fără tine. Mai trece o zi fără tine, apoi voi suferi când mai pleci fără mine. Fără tine mă îndrept către noi. Tot mereu mă mint că ești tu
în clipele mele triste, te aștept. Viața mea fără tine nu-i rost. Fără tine, iubito, sunt prost. Zilnic fără tine mă dor. Aștept să-mi bată în geam zâmbetul tău. Aștept zorile să-mi bată în fereastră cu zâmbetul tău plin de dor. A intrat pe geamul inimii mele râsul tău și nu vreau să mai pleci niciodată. Suflet trist, te simt toată, chiar dacă nu ești lângă mine mereu. Viața fără tine e pustie, viața fără tine n-are rost și îmi pare că tot ce a fost, cum a fost, sper să fie. Orașul e pustiu fără tine, iubito, dar în sufletul tău e un gând, mă lași efemer de iubire, apoi iar te văd surâzând. De ale timpului pierdut. Fiecare cu timpul lui. Timpul meu ești și mă înfior de fiecare dată când te văd. Cu minutul tău chip, care stă de veche la bunătatea din mine. Nu mă las să greșesc, să mă doară cuvintele care mor din cauza timpului, care se strecoară printre noi. Numai iubirea ta mă ajută să mă fericesc în dragoste. Și atât. Aplauze. Mă rog. Doi poeți adevărați, Emil Ormășan și Traian Vasilcău. Mă împovărează gândul fericire să te aduc mereu în slova ta, mi-e sufletul curat ca o simțire pe care nu o pot dezrăcina. Mi-ești frate cu un alta care-i scrisul, aduce-mi te faptele și voi, că numai tu mai știi ce e cuvântul care se strecoară printre noi. Cu iubire maximă, Valentin Leacu. Ușa de apă, gara inconștientă prin care trec fetițele bolnave, ce joacă șotron cu bucăți de nor, fug prin oraș, dezumanizată, șobolanizată, mă urc în autobuzele aglomerate cu miros de zacuscă, doar atingerea lor mă duce în paradisul sentimentelor de cină în familie, printre chițăiturile borcanelor cu murături. Alerg pe străzi, doar mă prind din urmă, văd oglinda convexă a unui despojit ce adună salutări amicale, norii se uită la mine senin, se îndrăgostesc, se colorează, se duc. De ce mi-aș face griji? Cu mâinile pline de sânge număr boabele de orez risipite prin casă spunând: de ce mi-aș face griji? De ce mi-aș face griji? Șoricei s-au dus la culcare, curicii m-au sărutat, animăluțul imaginar are lesa pusă, cactusul matusalemic are amintirile intacte, toate carile din fotoliul mătușii și-au făcut testament. Acum numai boabele de orez mai au probleme de memorie. Mai au impresia că un chinez le-a pictat harnic chipul meu insuportabil, adunat în saci numerotați, remarcile mamei: azi ai smuls mizeria din baie, ai adus în fața ușii un preș, ți-ai făcut că trăznești în moalele capului toți păianjenii pe care i-ai rugat frumos să-și lase pânzele afară când intră în casă, când te calcă pe boabe în genunchi, cu mâinile pline de sânge, cu profilul destrămat de concurență, o boabă de orez cu o carte în mână se face că scrie și scrie. O numă și pasta. O prietenie se duce după dulapul din bucătărie și nu mai vrea. S-a săturat, mă părăsește. Și-și ia boaba de orez personală, hormonii au căzut epuizați în vaza de cristal, cadou de nuntă. Acum uit pe fereastră
Fereastra are o sticlă mată, de ce mi-aș face griji? Mama adună zilele moarte, absențele, umilințele, întrebările, ignorările, murăturile, prăjiturile, reclamele la țigăi indestructibile, hainele murdare, unghiile tăiate ale copiilor, din alte lumi, din alte străzi, din alte perestre. Pisicile se plimbă pe mama, se adună ghem și trec în lumea în care mama se adună ghem, cu pătura trasă peste cap ca o coadă prin care respiră. E cald, e bine, e mama. Construim realități. Rostogolim pietre peste nori, albume, poșetuțe, picturi. Cu glas plângăcios băteam la ușile tale. Mama te mânghea pe față, degetele osoase se-au pătruns prin orbitele de aur. Acum când e prea târziu să te trezești, e frig. Pisicile exorcizează iubirea, mama râde la ușă, capul ei desprins de corp s-a așezat peste zâmbetul celui pe care l-am iubit. Amândoi te-au trădat. Acum că tot așa de ani de zile vegetez, iarba a început să crească și în locurile pe care mă așez. Pietrele levitează deasupra mea, grădina se face din ce în ce mai mare și mai grea. Nisipurile se ridică la cer împrejmuite de sentimente, abandonate și răsucite. Miroase a secetă, a albăstrele, a cine a venit. Se face o seară cu prieteni buni de părăsiți. O, Patricio Ribeira, pe unde te-ai ofilit? O pasăre roșie cu picioare roșii și pene mici ieșite din gheare și ciocul cufundat în semnul de circulație liberă, a libertății altora, care se scurg cu picioarele roșii prin teritoriul fluorescent ce-ți face cu ochiul roșii, de pasăre roșie, așezată la masa ta alături de paharul în care laptele avea gust de vodcă. Am prins în cuie pereții prin care își treceau sfidători păreile. Păsările oarbe din pieptul casei cu gust de vodcă și lapte roșu, acum știu cine ești. Îți repet numele, iar și iar. Nu îndrăznesc să te uiți. Am șters de praf efigia cu miros de pisică bătrână. Oasele ei și ochii ei au putrezit o vară întreagă în grădină. Mama mă întreba sarcastic, ce miroase, ca și cum mirosurile m-ar fi trădat și părăsit și le repetam iar și iar numele. Să nu le uiți, să nu le destram violența și vinovăția. Se făcea că nimeni nu ar fi îndrăznit să mă iubească. Era prea târziu, era prea cald, era prea înaltă acea pasăre roșie cu picioarele roșii ce izbea pereții prinși în cuie de alți pereți. Ușa de apă, gara inconștientă, prin care trec fetițele bolnave, ce joacă șotron cu bucăți de nori, fug prin cal, prin oraș, dezumanizată, șobolanizată, mă urc în autobuzele aglomerate cu miros de zacuscă, doar atingerea lor mă duce în paradisul sentimentelor de cină în familie, printre chițeiturile borcanelor cu murături, aleg pe străzi, doar mă prind din urmă, văd oglinda convexă a unui descojit ce adună salutări amicale, norii se uită la mine, senin, se îndrăgostesc, se colorează, se duc. Ce sens ar avea să cunosc viitorul? Cum aș putea cunoaște pietrele din care îmi voi zidi cărare sau dacă voi mai vărsa lacrimi? Înserarea vine în grabă, în plină iubire. Se întrece cu firul timpului, matricea se așează de la sine în sensul dat de pașii făcuți. Sărutul cugetării îmi scrie îndemnul, limpezind pasul acesta, lacrima timpului devine aghiasmă, trage după sine pasul din gândul trecutului
Și iată, viața capătă sensul pașilor mei. Chemarea nu are voce să poată striga. Ea este freamăt înăuntru inimii, cuprinde întreaga ființă și împinge spre împlinirea dorințelor. Sunt ucenica chemărilor lumii. Într-o competiție fără competitori, podiumul din cerul simțirii mele îmi dă libertatea de a fi lipsită de limite. Capătul acesta de drum, ultima curgere, ultima răscruce de vânturi, mă trece prin zile și nopți. Îmbrățișez apusul cu brațe flămânde și sete divină de a fi, de a da, de a avea, simțirea orbului, liniștea mutului și înțelepciunea Tatălui. Tot ce a trecut prin mine este fără de întoarcere. Cunosc blândețea mamei și puterea nimicului, nenumărate morți în uitare și tot atâtea învieri în singurătate. Conversații tăcute. Noaptea este în grija mea. Munții se apleacă într-o îmbrățișare eternă, aerul catifelat, palpabil, învelește fin, precum rochia neagră. Lumina nopții vorbește, unește stelele cu mirarea mea, cu pulsul animalelor, îmi face cu ochiul și îmi dezvăluie secrete. Ieșirea este premiul ascuns în examenul vieții, mi-a spus, și m-a luat de mână. Într-o dimineață cu miros de apă de mare, tocmai când spuneam ce mult iubesc soarele și urmele pașilor pe nisipul umed, ca o amprentă eternă dăruită la naștere. Păsările se fac înțelese noapte sau zi, Dumnezeu vorbește. În fiecare petec de cer și fiecare colț de pământ este răspunsul chemării, contemplație și dans. În secunda aglomerată de vieți, emoții adunate de-a lungul multor renașteri stăpânesc această clipă, iar conversația noastră este chiar viața. Universul nu face glume, mi-am spus. Buzele respectă legământul tăcerii. Podurile se construiesc peste prăpăstii adânci, iar rădăcinile puternice țin mereu dreaptă tulpina copacului. Atingerea șoaptei are miros de nu mă uita. Sunt aici pentru tine, a spus. Așa cum ziua se scaldă în soare și noaptea se iubește cu lumea. Sărut fruntea ta, copile. Pipăiam cu vârful degetelor o dragoste dincolo de ființa mea. Anul acela a început cu nașterea ta. Atunci m-am născut și eu. Într-un fel, cu totul nou, zidurile lumii s-au surpat sub dragostea mea pentru tine și pentru întâia oară cuvântul mama a devenit nemuritor. Uit durerea momentului, căci mă topesc în prima ta imagine, în primele cuvinte, în pașii și brațele întinse spre mine. Fiecare surâs al privirii îmbogățește și mângâie părul nins. Astăzi mâinile tale se întind să mă sprijine, netezindu-mi ridurile cuibărite în suflet. Fericirea ta este darul lui Dumnezeu pentru mine, fiul meu. Moto. De dragul tău, luptând cu timpul, vreau ce-ți fură pe vecie înapoi să-ți dau. William Shakespeare, sonet.
Valeria Bilț, timpului. Ce-mi risipești? Petale? Frunze? Spini? Cu ele ai fi putut sădi grădini semiramidale, suspendate în frunte-ți de titan. Cu tine, timpule, stau la taclale, tu-mi furi în fiecare an și ce-am avut și ce-aș fi vrut să am. L-aș vrea pe Will să-mi vie în ajutor, să lupte el de dragul meu cu tine, tot ce-mi furi tu să aducă iar la mine. L-aș vrea pe Will cu al iubirii lui fior. Nu-mi risipi chiar tot, da, știu, ești blând. Ți-e milă încă și nu sape adânc în pielea mea și nici de suflet nu prea te-ai atins. Mi l-ai lăsat iubind, frumos, destins. Dar ani îmi dai și zile-mi iei. Păstrează-ți ani, dă mai multe zile. Vrei? Și da, nici când mai frumoasă n-am fost. Mi-o spune și cerul și aerul pe care îl inspir și expir cât pot de nesățios. M-am născut și-am născut. Am fost iubită și-am iubit. Am fost răstignită și-am construit. Am răsfățat și-am fost adulată. M-am înșelat și-am fost înșelată. M-am prins în joc și-am fost lovită. Am crezut și-am fost mințită. Dar, iată-mă, tot eu cea veche și atât de nouă totuși și chiar fără pereche. Încerc de când mă știu orori și frumuseți, dar nu aleg să ating decât seninătăți ce-mi lasă frământarea să doarmă în pat de ani, în așternut de purpur, regesc veșmânt și în van te tulburi sau mă tulburi, căci mie una mi-este predestinat să fiu mireasa din poveste, aceea care n-are nici corp, nici vârstă, nici un chip anume al ei. Și atunci ea spune, ghici, care sunt eu din toate figurile aceste? Nu te grăbi, nu istovi, căci sunt Himera din poveste. S-au aprins aripi de înger pe un cer brăzdat de azur, printre nori timizi ce-și scaldă demnitatea aburită dinspre stele împrejur. Lacrimile lor de lapte s-au scurs toate pe pământ și-au făcut din dărnicie un lac pentru Cleopatre. Când se vor scălda în unde, aripi mari se vor desprinde din înaltul cerului și-or zbura cu lac cu tot până în crugul nesfârșirii și în doma nemuririi vor intra, că-i casa lor. Aripi vor avea de înger câte 2-3 perechi să se ascundă după ele, cum se ascund și serafinii, și de acolo să alinte pe pământ dureri și dor. Iar în căile lactee să li se audă râsul în ecoul de urechi ascuțite cu de-adinsul,
ca să umple tulburarea cu un miraj din glasul lor. Vreau să pun secretul ochi, să scaneze universul și să-l vadă în splendoarea și atotputernicia lui. Să pătrundă în geneză, unde dansul fericirii se împletește cu durerea și dă naștere iubirii infinitului măreț pentru nestatornicia muritorilor în trupuri și a celor fără moarte într-o duhul cel semeț. Vreau să strâng în pumn tot cerul și să-l modelez cum simt, să pot săruta toți sfinții cu sărutul meu duios și apoi să-i prind de suflet într-o salbă de argint și să-i țin captivi acolo, în altarul meu sfios. Vreau să-mi pun ochiul ascuns să scaneze la apus dansul ce dumnezeirea îl dansează în fericirea ce-o trăim când suntem una cu iubirea lui Isus. Sunt în trecere pe aici, pe sub stelele aprinse, peste cerul nesfârșit. Zbor cu fulgerul în mână și cu soarele în piept. Traversez tot universul de planete și de căi, galaxii în expansiune peste marginile negre, care nu se știe unde și nici dacă au sfârșit. Sunt în trecere pe aici. Caut aprig un cuvânt care să-mi rostească mie rugăciunea de întrupare în copilul meu pierdut. Vreau să fiu femeia care, din iubirile luminii, se aprinde în orizonturi și dă viață nemuririi. De la capătul de lume, unde s-a născut lumina, până în orizontul veșnic care în vâlvătăi se aprinde, vreau să fulger în mișcare, să mă înalț și apoi să vindec. Vindecarea prin astrale încercări de primenire și prin zborurile ample învolute cosmice, în geneze, în leac să îmbibe eredități universale. Stelele tale scânteiau peste mine. Se strânseseră toate în aglomerări lucitoare și vărsau visătoare un spot de lumine, prevestind în poveste doar binecuvântare. Stelele tale tremurau în scântei, slobozind adieri din vântul schimbării. Filtrau peste mine fiori Dumnezei, răsăriți din cotloanele descătușării. Când stelele tale vin să se alinte pe cer, luminându-ne nouă întâlnirea bogată, e semn că tocmai s-a aprins un mister. De n-ai să înțelegi nici cum, niciodată, ce-i cu iubirea aceasta din noi. Stelele tale muri vor deodată. Din cuprinsul universului de gânduri și de stele nenăscute care încă doar palpită printre novele gravide, mă trezesc că port în suflet o puternică dorință de a fi eu nemărginirea și avântul planetar. Unde este forța care m-a împins necugetată să mă arunc în fund de oceane și să scot cu buza lunii mamelonul mamei Gea de pe sfântul ei altar,
Unde a dispărut în pripă hoțul umbrelor ascunse privitorilor de șoapte ce dansează în alte umbre de divin și de grotesc? Unde s-a refugiat din povestea de iubire, după ce aprinse focul dătător de aripi și de zboruri spre înalt? Ce-a dorit de la cumintea și înțeleapta creatură? Ce în sublimul rugăciunii își croia destinul ei? Unde e fermecătorul, cel păgân, care în extazuri și în exaltări de dorințe și de visuri m-a îndepărtat de sfinți și-a aprins în mine doruri cu puterile sporite, ca după o băutură din pocalul unor zei? Stelele cele născute, cu sclipirile în magia nopților întunecate, vor păli și se vor stinge și s-or prăbuși în moarte, căci din tot ce s-a împlinit, niciun gând n-a fost gravat printre legile de soarte. Peste tăcerea ta, tăcerea mea aștern, comunicăm telepatic și credem că am învins o neputință. Credem, doar credem. Iluzia că ar fi real se sparge, frântă de adevărul etern. Tăcem pentru că ne temem că ce-am avea de spus s-a spus de mult, de atâtea ori și atât de diferit, că de mai spune un cuvânt în plus, esențialul ar rămâne nerostit. Bună, dragii mei! Trebuie să vă spun că a apărut ultimul meu volum de poezie, titlul Matador. N-am să vând această carte pentru că sunt poeme de dragoste și omor și nu vreau să vă am pe conștiință, înțelegeți? În schimb, am să o dăruiesc. Am să o dăruiesc și după ce o citiți, bine, am să o dăruiesc cu autograf, toată lumea va primi și un autograf, e normal. După ce o citiți, dacă doriți, vă trimit și un număr de cont în care să vă exprimați în acest cont bucuria de a fi citit această carte. Bineînțeles, dacă mai trăim, dacă nu, cumva vine apocalipsa și știți despre ce e vorba, să procedem să vă citim câte ceva din carte. Și începem cu poemul care dă titlul cărții, Matador. Are și un motor, toți suntem în mașină, nu? A mai rămas o literă. V-aș învăța cum poate fi tăcută. Gelul nou. O să fii pe deplin fericit, mi-a spus viața. Dar prima dată o să-ți rup oasele ca să devii puternic. Pe urmă, inima, ca să simți toți Dumnezei de vii ai iubirii. Sentimentele vin sau sunt acolo mereu. Numai oamenii pleacă, ci sunt mereu prea departe de tine. Dar oamenii tac cu obstinație, chiar din ambiție, așa, ca să-ți minimalizeze apropierea. Iată motivul pentru care se vine, se simte, da, se simte și nu se mai pleacă niciodată. Tot ce pleacă, nu pleacă din iubire. Tot ce tace, nu tace din inimă. De fapt, dezertează silențios în utilitarisme nenorocite.
Dar, omule, te-am învățat să gândești ca mine. Te-am simțit că simți ca mine, dar niciodată nu să-ți dea nimeni puterea și bucuria să iubești ca mine. Pentru că mie viața mi-a rupt oasele. Mie mi-a sfâșiat inima și eu sunt ultimul din specia mea de matador dement, iubit de cel mai animalic Dumnezeu. Efectul de fluture somnambul. Fluturii habar nu au câtă poveste schizofrenetică duc în frumusețea haihui a unei simple zbateri asimetrice de aripi în vânt. Cum ar fi să nu ai ochi să-ți vezi aripile? Mult mai mari decât tine, decât oricine ar putea realiza amploarea în locul tău. Cum ar fi să trăiești o singură vară, o zi, o clipă, și în aia să-ți zbori inima din minți? Cum ar fi să fii atras și să zbori orb în lumină? Așa am ajuns să fiu motivul pentru care nu mai reușești să-ți dormi nopțile. Eu sunt efectul tău de fluture somnambul. Nu vreau să fim prieteni. Prietenii nu îți intră sub piele și nu te dezechilibrează. Prietenii nu intră în viața ta ca o furtună, nu te pun în situația de a te chestiona despre tot ce știai sau îți închipuiai confuză. Prietenii, când stau cu tine, stau singuri. Prietenii nu vor sta cu tine în doi. Eu sunt cel care te face să te simți teribil, dincolo de orice control. Eu sunt lumina de la fereastra nebuniei de dincolo. Și tu o să-ți zgârii furioasă propria piele, pentru că nu poți intra. Pentru că eu sunt deja acolo, o serioasă maladie, din care nu-ți vei reveni niciodată, în care te vei înropa de vie. Vă tot vorbesc de bucurii. Numele fișierului e naiba. Când vreau să închid, mă întreabă, salvați modificările făcute la naiba? Salvez la naiba, da. Sunt în specie care salvează și pe mama Pierzaniei, cea mai pretabilă la depreciere și cea mai conștientă din cele pe cale de dispariție. Clic dreapta și salvăm și pe naiba, deși suntem niște fragilopați, dârdâici, într-o momentană complicație a unei simple picături de apă. Vă tot vorbesc despre bucurii și lumea continuă copilărește să se întristeze și simt că marea ei tristețe e aia, că are o grămadă de jucării, dar nu se joacă nimeni cu ea. Omul își distrează jucăriile, nu propria bucurie. Omul tace trist și jucăria spune mama, mama. Lumea e în game over, dar pe toate butoanele scrie play. Lumea e o supraponderală cu mii de soluții sexy și slim. Totul e plin de pacea duioșiei pentru vidul ultimei crime. Vă tot vorbesc despre bucurii și totul devine supra-mega-virtual, atât de virtual încât mi-e teamă să-mi ating propria mână. Sunt o mulțime de iluzii iraționale care fac tristețea prostiei, dar un singur motiv pentru care orbii văd și surzii aud, și acela e limbajul bunului simț și al bucuriei. Stau nicăieri și n-am cine să mă țină de mână. Să o spunem și pe asta, până la ultima descărcare, toți facem upload, ne încărcăm nervii cu o liniște dată naibii, se miră și nebunii că mai rezistăm în varză pe noroaie grămadă, poate le mai dăm câte un like, poate chiar ne și place. N-am
M-am născut să fiu real, nu perfect. Ca să vezi, poezia nu vrea un poet bun la pat, vrea un nebun în toate pozițiile. Pe urmă, luăm o pauză, ne vine să sperăm, să dăm cu pesimismul de toți pereții. Ador să mă sui în pom după fructele de sus. Chiar și să cad e o bucurie, îți dă lecții de viață. Curaj reconstruit și adrenalină. Urăsc doar neoamenii care taie pomii doar ca să spurce fructul oprit. Ce să mai spui, toți pescuiești ceva și asta e realitatea, dar toată șmecheria nu e să prinzi peștișorul de aur, ci direct cele 3 dorințe deodată. Și dacă judeci o ființă care se suie în pom după felul în care noată, lasă-o baltă. Mai bine învață veverița să fie pește. N-am să-mi chem îngerul să mă țină de mână, al meu face fix ce vor mâinile lui. E incredibil, dar o ducem bine și ne deșteptăm zi de zi, așa, din senin, tocmai când pare că o ducem mai rău și murim proști. În numele Tatălui și mumei pădurii. Amin. Poem pe inima goală. Ești în supermarket și vezi un balon roșu cu panglică scăpat la cer de un copil. Totul devine un deja vu duios de criminal, pentru că dragostea ne face, dragostea ne omoară. Ne scapă la cer și rămâne după ea doar o ciudă puerilă și inocentă. Nu sunt greșelile mele și îngerul meu păzi terminator știe că am comis câteva și mi-a tras-o urât în gâții mei de nenorocit, dar încă e cu mine și mă ține, încă mă ține și e cu mine. Când mi-e foame, stomacul mă anunță că e gol. Inima nu, ea se duce la cer goală și încă mai zboară. O mizerie probabil frumoasă pe dos. Am locuit o vreme într-una din cele mai ciudate capitale ale lumii, cu o mulțime de case mizerabile, alături de impecabile clădiri corporatiste, străine, blocuri comuniste și noile vile ale traficanților de destine. Nicăieri în lume nu am pomenit așa ceva, deși am umblat de nebun prin multe capitale, deși mi se spune că e tipic lumea a treia, aia în care nu mai ai nicio speranță. E clar că oamenii neîngrijiți sunt cei disperați, care nu mai dau un scuipat pe fațadă, pe aparențe, care sunt probabil frumoși pe din lăuntru, iar pe din afară sunt plini de punk, graffiti și alte mizerii, dar nu știu dacă e cazul capitalei mele. Uite, dacă stai 5 minute să o analizezi atent, ce să vezi? Trece un tip fercheș, un șmecher de cartier, cu mers hotărât, ușor săltat, își aruncă mizeria pe trotuar și simți că pe ăsta nu l-a iubit nimeni niciodată. Doar banii și probabil părinții când era mic și neajutorat. Pe urmă va trece o adolescentă tip zombie cu ochii în mobil și vei ști că mersul pe ecrane și trotuar se învață ca pe bicicletă, dar în mod sigur simți că pe asta nu va iubi curând nimeni, pentru că specia și dragostea în cauză nu trăiesc decât online. La urmă trece un bătrân prost îmbrăcat, cu mersul apăsat și te gândești că omul a avut desigur o iubită cândva departe, dar acum e adidoma capitalei lui, urât în largul lui la el acasă. Va fi având și capitala mea frumusețile ei ascunse, dar într-o lume grăbită care avea totul aici și acum, e un oraș în partea întunecată a lumii, o femeie care își mănâncă frumusețea și mâinile de una singură. Iubește sau dă-te în pisici. E ușor să lași, doar să găsești și să păstrezi
cere meserie. Păi, ce să se întâmple? Sper că i-a fost dor de mine. De fapt, nu sper, de fapt simt că i-a fost dor, dar nu prea mult și nu pentru mult timp. Sper doar să uite de noi ușor, ușor și să-și găsească în sfârșit ceea ce vrea. Încep și eu să uit. Nu-i mai rețin decât vocea tandră și mâinile mici, mereu sfioase, dar chipul se estompează. Ce să faci dacă ai gânduri grele, le pui într-o cutiuță în cui, ușor, ușor va trece vremea și o să le uiți acolo. Așa ceva trăiesc doar gâzele sau plantele în câteva zile, câteva ore, clipe pe care nu le vom mai găsi niciodată. Rămânem doar o amintire nesigură, parcă alta mereu. Pe cât de ușor eram împreună, pe atât ne dă inima rea de greu. Dar am impresia că e greutatea normală sau starea naturală a atracției gravitaționale, ba chiar sunt sigur că îndrăgostiții umblă pierduți, imponderabili, deliranți, în reluare pe lună. Nici împărăția nu ți-e dată pe veci, de la o vreme te simți și abdici, doar că în dragoste mai ai o ultimă speranță. Iubește sau dă-te în pisici. Capete plecate cu părul răvășit. Sunt singur mic și cred că mă omor. Ca un animal duios și al naibii, fac greva dragostei, fericirea inghierilor, umblu cătrănit cu o frumusețe de nenorocire pe ochi. Mă și mir că nu mă înfiază nici muma pădurii, că nu le recit găinilor pe găineză poeme triste și ele nu înțeleg, îmi adresează injurii subînțelese, mă ciocănesc, sunt o sămânță tristă să mor eu. Iubito, toate-s bune și frumoase, dar tu ești numai una. Ia-mă de aripă și înjură-mă cu mângâierile tale. Sunt singur mic și mi-e aproape bine, mi-e capul plecat și părul răvășit, iar lumea asta mare, mândrețea asta trădătoare mereu, uite, mi-e teamă că se împerechează la maxim și cred că îi vine rău. Încă mai caut un om. Se face tot mai târziu în umanitate. Mai nou s-a inventat sportul evitării deliberate a atingerii. După apocalipsa digitală, asta ne mai lipsea, un pic de ciuma pădurii să le pună capac la toate. Poetul, în bejenia lui Dilie, încă mai caută un om. Umblă chierit prin cetate, fără botniță, fără destinație, salută, întreabă la nimereală, hello, how do you do? Și expresia lui favorită rămâne același, hapciu. Lumea e oripilată, fuge undeva să respire și ea, cu coșată sub saci de săpun și de pâine, se încuie în case, acolo ar mai sta, ar mai tăcea, ar mai spera că există niște mâine. Poetul, în bejenia lui Izbanghie, mai caută un om. Umblă de colo-colo, deși nu se mai poate. Îl vezi de departe, înflorit ca un pom și simți că e groasă. Pune-ți centura de castitate. Nici o lacrimă pentru mama. Nu dă nimeni 2 bani pe morți, acolo sus, în dreapta sau în stânga sau în iad. Numai noi dă mortul popii, așa că m-am apucat să-i dezgrop în ordinea în care mi-i amintesc. Am început cu bunicul, pe care nu l-am cunoscut, dar mi-a zis mama că era un fain și cum pe el l-am văzut în poze pe Dumnezeu niciodată, cu el stau de vorbă când mi-e gura amară. După el a venit rândul lui tataie. Mirosea a pește când l-am scos. Cred că l-au îngropat cu captura aia la care visa el să-și scoată familia din foame. Eu, copil prost, visam la peștișorul de aur când plecam împreună pe mare. Mama ei s-a dus mai târziu. Am scos-o din groapă odată cu ochii. O să-i scot ochii și moartă, cum mi-i scotea și ea mie mereu, că nu-s fata lui tata, că nu semăn cu el, că sunt blondă. Și fimii la fel și era cât pe ce să nu l-am din cauza ei.
Pe mama eterna sinucigașă pe care am uitat de câte ori a trebuit să o salvez, am lăsat-o în groapă. Am scăpat-o de groapa aia de atâtea ori, că am ajuns să o visez moartă și când s-a dus plânsesem deja prea mult, așa că n-am vărsat nicio lacrimă. Pământ și oase. Stau ghem între oasele mamei și mănânc pământ. Știu exact locul în care i-a bătut inima și locul în care i-a stat. Știu mai bine decât orice unde e raiul, așa că mi-am legat strâns cordonul umbilical de gât și de el. În raiul meu nu sunt îngeri, sunt viermi. Cianură. Se trezesc prin mine o grămadă de omizi care abia așteaptă să se transforme în fluturi. Îmi crestesc pielea să le dau drumul. E timpul să mă întorc în groapă, așa că aruncați peste mine cât mai mult pământ să nu mă prindă din urmă. Fluturii în stomac dăunează grav sănătății, provoacă greață și leziuni pe greier. Se tratează cu 200 de miligrame de cianură. F639. Uită-te bine în oglindă și repetă după mine. E o boală. Partea bună e că uneori trece. Partea proastă e că te încăpățânezi să crezi în povești. Uită-te bine în oglindă. Ești o fătucă prostuță sau o gâsculiză, cum o zicea tactul, și foarte, foarte bolnavă. Ți-ar sta bine o cămașă de forță. Madame, sunt la fel de sinceră ca o văduvă neagră când își devorează masculul. Nu știu dacă m-am născut idiotă sau am învățat asta odată cu mersul. Din alfabet nu am reușit să înțeleg decât că de la A până la Z e prea multă poluare fonică și ar fi mai bine să tac. Când am aflat că Dumnezeu e doar un om de pe lună, fără să comentez, mi-am împrăștiat toate visele într-un ospiciu, mi-am dat jos cămașa de forță și m-am târât înapoi către casă. A doua zi, realitatea s-a sinucis. Lobotomia. Uită satârul. Lovește fără milă. Despică-mi țeasta în două și scoate tot ce e acolo. Bun, rău, nu contează. Scoate tot odată cu cămașa de forță. Vreau să fiu o proastă. Pe bune, vreau să fiu o proastă care rânjește fasolea și se bucură de orice căcat. Vreau să fiu tipa aia care crede că nu există nicio culoare mai departe de roz, dar citește în extaz 50 de nuanțe de gri. De fapt, nu. Cititul ar fi prea mult pentru mine. Nu se poate să văd un film? Anyway, life is cool, people are stupid, especially me. Let's fuck this world in English. Fuck me. Hide and seek. Noaptea îmi întorc corpul pe dos ca să-mi ascund pielea de orice atingere. În colivia de coaste doar gândacii au curajul să intre. Îi las să se plimbe în voie prin carnea mea cât mai au timp. Puțin mai târziu o să vină iar doamna aia care nu știu cum face, dar mereu îmi găsește pielea. Își afundă mâna în colivie, mă întoarce pe fața la loc. Apoi mă mângâie încet cu vârfurile unghiilor până gustă din carne și mă ceartă că iar nu sunt cu minte. Un copil la ora asta ar trebui să fie pe acoperiș, să învețe să zboare. Uite așa. Ridici mâinile, dai din ele până se transformă în aer, închizi din ochii și sari.